Clubul? Clubul? Ce a zis, dragă? A zis clubul umoriștilor. Combate stresul garantat. Stelică. Da, mamă. Nu-ți sunt mamă. Cine ți-e mamă ție, mi-e soacră mie. Și ea poartă toată răspunderea. Ce răspundere, mamă? Morală. Să-mi spui sincer. Aoleu, ce pufuleți. Fără pufuleți, că nu-mi plac pufuleții. Răspunde-mi, de ce n-are vulpea coadă? Ce-a făcut puiuțule? Ce puiuțule? N-am nume. Ai uitat și cum mă cheamă? Sau nu-mi spui pe nume ca să nu le încurci? Să nu faci vreo gafă aici, sau mai știu eu pe unde. Ai auzit bine. De ce n-are vulpea coadă? Cum să n-aibă pusinel? Iar? Cum să n-aibă? Știu de toată lumea că vulpea are o coadă mare și stufoasă. Toate fabulele, toate znoavele, toate glumele. Lasă glumele. Eu nu te întreb de vulpea vulpe. Eu te întreb de vulpea argintie pe care mi-ai adus-o tu din Polonia. Cadou. Că ai zis că ți-ai rupt-o de la gură. A, păi să vezi, pisoiaș. Fără pisoiaș. Eu te întreb de vulpe. De ce n-are vulpea coadă? Ei, și tu acum, de ce n-are vulpea coadă? Exact. De ce n-are vulpea coadă? Uite, de-aia. Cum de-aia? Uite așa. De ce n-are vulpea coadă? Întrebare cu răspunsuri ușor modificate din foarte multe motive obiective de Constantin Zărnescu și Alexandru Darian. Eu știam că proverbul este de-aia n-are. Lasă așa că e mai bine. Cum o să fie mai bine, pușcu? Aoleu, ai dreptate. Fără să nu speriem copiii. Păi vezi? sfaturi bătrânești, înțelepte, proverbiale, oferă cu generozitate redactorul Manole Pavel Dan. Vă dau un sfat, copiii mei. Terminați odată cu discuțiile și fiți atent la texte, he! Mă rog, mai sunt și mici excepții. Balieilor, eu sunt! Năcăpat ce ai? Năcă ți-a intrat vulpea în cotineață. Acum, noaptea! Apă că ea noaptea face servici. Hai, nu mai jede, vină iute! Apă nu poți, mă, că să nu mai nizmene. Și? Apoi cea de rușine. Nă, că nu te vede nimeni. Uite, în cotineață, în cotineață. Bă, pune mâna pe ea că vezi și o minte nașă. Hoață-ne că nu mai scapi. Prins-o, ai mai prins-o. Prins-o, țin de cadă. Nu te zbacă drăpoaică. Stai, tu, ce-i, mă, ce? Nu, și-o slobozit coada în mâna mea și-o fugit. Tu, putoarea. O plecat cu mâna goală. Apă că mână n-avea nica. Îi bine? În bot avea o găină. Tu l-ai, Doamne, da bătăr și-o lăsat coada. Zilnic în ogradă este mare sfadă la deșteptat. E așa gălăgie, parcă cine știe ce s-a întâmplat. Se cotcodăcește și se pisicește în orice grai. Chiar de nu ai vreme, toți o să te cheme să-ți pună loc să stai. Bine ați venit! Bine ați venit! Voi zori de zi! Voi zori de zi! Tu soare cald, ocrotitor! Bine ați venit! Bine ați venit! Iar printre noi! Iar printre noi! Spre bucuria tuturor! Câinele o latră, pe pisic o ceartă, că doarme iar. Bună dimineața, măcăne și rața, fără habar. Un curcan roșește și se învinețește, că-i emotiv. Iar cocoșul bate ceasurile toate, fără a ști din ce motiv. Bine ați venit! Bine ați venit! Voi zori de zi! Voi zori de zi! Tu soare cald, ocrotitor! Bine ați venit! Bine ați venit! Iar printre noi, spre bucuria
trece, apa a fost rece și-a strănutat. Un purcel oftează, pus el se visează, l-a îngrășat. Gâsca în o gradă, parcă ar fi pe stradă, așa e ea. Dulce ferie, dulce gălăgie, zilnic în viața mea. Bine ați venit, voi zori de zi, tu soare cald, ocrotitor. Bine ați venit, iar printre noi, spre bucuria tuturor. Bine ați venit, voi zori de zi, tu soare cald, ocrotitor. Bine ați venit, iar printre noi, bine ați venit, bine ați venit. Taticule, Da. ce e ăla șiret? Păi de ce nu știi? Ia, uite-te la încălțări, cum te închei? Păi bag cu reluja prin catarau și mă închei. E așa e, că ai sandale, dar iarna... Trag fermoarul, Da, la cizme. Păi da. Bine, bine, uite, șiret este bucata aceea de șnur care se bagă prin găurelele de la pantof, se leagă în fundă și nu mai pierzi pantoful. Dar de ce ți-a venit ție cu întrebarea asta simplă? De unde până unde? De la grădiniță. La grădiniță? Da, domnișoara ne-a spus că vulpea e un animal șiret. Taticule, Iar ce mai vrei? ce e aia o plută? Alt acum. Mă rog, să-ți explic, puișor, că trebuie să înveți, nu sigur. Da. Pe vremuri, pe râul Bistrița, ca și pe alte râuri, erau legați între ei mulți bușteni care veneau la vale, conduși de un plutaș, până la fabricile de cherestea. Dar de unde ai auzit tu, puișor, de plută? Tot la grădiniță? Tot. Domnișoara v-a vorbit? Nu, Gigel, ne-a spus că taică-s a intrat cu mașina într-o plută. Ai venit, Vârm? Am venit bun. Ca și tine, Ego. Proiectam principal, mai acorduri, mai o gratificație, leapă. Dacă lucrăm sâmbătă și duminică, luăm dublu. Nu, te întreb dacă ai venit, nu dacă ai venit. Venit, sigur. Ai vreun proiect? Da, unul grozav. Auzi, nu e un ghid din sticla asta? Nu, mulțumesc, eu cu Batista. Mamă, ce l-am frecat pe Otello. Era negru de supărare. Cum așa? I-am spus că Batista a pierdut Ocasio. Știi, Costică Ionescu de la fundații, așa. că ar fi venit să o vadă pe... Desdemona. Nu, pe Florica, nevastă sa. Mi-a zis, minți câine. Eu cum câine? Nu, dragă, așa e replica. Minți câine și sare la gâtul lui, adică al tău. Nu, el mi-a zis fără câine și fără gât. Mi-a zis, minți, Iago. Ți-a zis Iago? Nu, minți, mi-a zis, minți. Ia gonește-o de aici, intrigantule. Și cu Batista ce-a făcut? A zis să-mi șterg nasul mai bine decât să mă țin de intrigărare. Nu, eu iert. Nu. I-am explicat că oamenii îi bagă cuțitul pe la spate, că să n-aibă încredere în nimeni decât în mine, că eu îi spun adevărul, că, uite, Batista, nu? Batista, nimic. M-a făcut golan. Da, și golan? Da. E de bine sau e de rău? Depinde prin ce piață stai. Păi de-aia te-am chemat, Vurm, să mă ajuți. Vreau să-l aduc în stare să facă moarte de om. Înțelegi? Poate că așa îl dărâmăm. Ce zici? Ce să zic? Auzi? Chiar nu vrei să iei un gât de sticla asta? Nu. Mulțumesc. Mamă, ce o trăvit sunt. El țipă, el leafă mare, el acord gras, că și muncește ca un disperat și cară și pe ceilalți după el, iar noi... Da, auzi, care-i proiectul tău? Un bloc P+4. Nu, în acest sens. Da.
scriem niște pergamente prin care îi aducem acuzații grave pe de-o parte, înțelegi? Și pe de altă parte îi arătăm afecțiunea noastră sinceră, înțelegi, nu? Cabale unde libe. Da, și cine să creadă, dragă vorbă? Vai de mine, Luize găsim destule. La ele atacăm, că ele duc vorba. Clapa, nici cu Batista nu le-a stup gura. N-a încercat Benvolio și ce i-a făcut? Benvolio a fost prea fățiș. Nu, așa, direct în adunare. Da, i-a trimis niște săgeți. De față cu trimisul dogelui, parcă i-a sărit o doagă. Dar Otelo, vulpe bătrână, în loc să se înfurie, i-a dat dreptate lui Benvolio. I-a mulțumit și a zis una, de-au strigat ura toți maurii din sală. Ce a zis? Cum, nu știi? Nu. Maurul și-a făcut datoria. Maur poate să plece. Să-și o facă mai departe și mai bine. Îmi mâncam pumnalul de ciudă. Și la votul secret tot el a rămas pe funcție. Atunci noi îl vom ataca din umbră, anonim, înțelegi? Intrigi concrete la guvernator. Le scriem cu stânga. Așa. Chiar nu vrei să iei un gât din sticla asta? Nu, mulțumesc. Mulțumesc. Și ce scriem? Ce scriem? Că protejează pe unii, că năpăstuiește pe alții, că pe Dezdeona aia de la Planșeta 2 a făcut o șefă de proiect și a programat-o la specializare în Spania. Păi ce să fac acolo? Să studieze la niște castele instalația sanitară. De ce? Care de proiectat aici, un castel de apă la un SMA. Înțelegi? Scriem, îi scălim anonim și îi trimitem și acasă, să afli și Emilia. Așa. Stai, frate, că Emilia e nevastă mea. Tocmai de-aia. Ia o să-i spune nevestisii. Păi și eu, dacă nu-i spune, o omor ca în actul 4. Vezi că proiectul e bun? Hai, nu zău, ia un gât. Iau. Hai, Otelo! Iar beți în timpul serviciului? Iar umblați de colo până acolo? Iar șușotiți și bârfiți? Intriganților! Să vedeți, aceasta... Uite, vezi, asta mă otrăvește. Dar ce-i sticla asta? O travă. Bună! De unde ai luat-o? De la bișnițarii din Piața Liberă Matache Pintilie. Nu înțeleg ce ți-a venit să pui asemenea întrebări stupide. Auzi, de ce n-are vulpea coadă? Da, de ce n-are? Da, că e bearcă. Bearcă? Bearcă. N-ai văzut de câine cu coadă, câine fără coadă. Cal cu coadă, cal fără coadă. Sapă cu coadă, sapă fără coadă. Ei, asta e fără coadă. Sapa? Nu, vulpea. Mie nu miroase bine. Normal, vulpea nu miroase bine. Este știut, când e încolțită de vânător, vulpea își dă cu un fel de spray, volpona, ca să împrăștie. Nu cum faceți voi, dați cu spray ca să se apropie vânătorii. Știi tu. Ceva putred aici, este cuvertura de la maică ta dată ca zestere. Că bine zici. Mă duc la mama, la glâmbocata. Să nu mă nenorocești. Nu fi vulpoi. Mă duc să o aduc aici, ca să stea cu noi. Aoleu, păi acum chiar că mă nenorocești. Nu pleca mama, dau un anunț la ziar, la radio, la teleenciclopedie. Anunț. S-a pierdut coada de la o vulpe argintie. Dacă o găsește cineva, este o mare minune. Anunțuri cu muzică. Ieri, într-un oraș australian, în plină zi sub ochii poliției care n-a luat nicio atitudine, un cangur a fost buzunărit. Șoferi, nu mai circulați cu mașina după lăsarea serii, după lăsarea ceții și după lăsata secului. Azi, înainte de micul dejun, la circul Coloseum a dispărut pantera Roza. Pe numele ei întreg, Fioroza. Semne particulare, o pată neagră pe cerul gurii. Aducătorului, bună recompensă. O comisie ecologică internațională, în urma unor cercetări și analize minuțioase, a ajuns la concluzia că planeta noastră este la Pământ. Ce s-a întâmplat? Vasul japonez a căzut de pe dulap. S-a spart? Nu, doar s-a murdărit nițel.
Ce să mai vorbim, japonezul e cel mai tare. E nul cine gândește altfel. E nul? Nu mai vorbi așa că mă sufoc. Deschide ferestroica. Eu am dolărei. Bun și aia. Cine rage așa? Leul. Ce vrea? Păpică să mai crească. Și acum Matinal vă oferă umor manipulat. Adică cum manipulat? Adică simplu, scris de unul, spus de alții, de la stânga trecut la dreapta, dintr-o epocă în alta. Sunt multe posibilități. Aha, de-aia n-are multă lume umor. Bade! Ei, Unde duce drumul ăsta? la deal. Și e departe până acolo. Oho, mai mergi încă pe atâta. Și dacă o iau la vale? Atunci merge mai repede. Drumurile noastre poate se vor întâlni vreodată. Nu vă supărați, dumneavoastră sunteți aici asistentă șefă? Da. Domnișoară dragă, Mie să nu mi te adresezi cu domnișoară dragă, mie să mi te adresezi cu fa sau cu Rexona. Mie îmi place totul simplu, curat. Nu suport eticheta, nu admit. O resping. Dar unde lucrezi, mata? La un centru de achiziții sticle și borcane goale. Sticle goale, compa. Matinal vă invită să vedeți cele două orfeline la teatrul particular Scufița. Am fost aseară la cele două orfeline. Minunat! După spectacol am vrut să le felicit, dar au plecat repede. De ce? Le așteptau părinții. Wow! Bonjour, ma chère. Tu as bon mine, Maïté. Comme cela était l'île, la mer, la plage? Formidable, Maria. Comme un rêve. Ah, si j'avais vu. Ah ah! As-tu compris l'importance de savoir le français? Dis-le-moi. Non. Je t'en prie, vois-tu? Oh, je ne sais, c'est-à-dire? Ah, je suis. L'amour, hein? Une affaire de cœur. Vas-y. Eh bien, ça y est. À la plage, un bel après-midi, le soleil me réveille, que je nomme un passant, un message sans alliage, c'est super très dangereux. Et alors, où c'est comme, où il vient chez moi comme un brigand. Et madame, parlez-vous français? La l'amour et de l'été. Voilà, c'est une chance d'un cours de vacances. Mais on y soit qui mal y passe. Il me dit, parlez-vous français? Mais cette nuit, laissez-moi prier. De voir les lumières, d'une jolie manière, de faire l'amour en bon français. Matinal e cu dumneavoastră. Matinal vă bine dispune. Matinal vă sugerează. Ascultați Matinal. 1.000.000 de lei pentru 1.000.000 de idei. Domnule inginer Costică Ionescu, dacă ați avea 1.000.000 de lei, ce ați face cu el? Dacă aș avea 1.000.000. Exact. Dacă aș avea 1.000.000, în primul rând, și poate singurul lucru pe care mi-l doresc din toată inima, voi face o căsuță mică, frumoasă, cu 2 camere cu dependințele aferente, o curticică și o grădiniță însorită și înverzită, așa cât mai departe de aici, de București, dacă se poate, în creierul munților. Iată o idee ce aparține unui adevărat ecologist. Nu, că nu sunt ecologist, nu. Păi doriți să aveți un loc liniștit unde să vă duceți și să vă petreceți vacanța. Nu pentru mine vreau să fac această investiție. Dar pentru cine? Pentru mama, soacră. Și-a dorit atât de mult această căsuță în care să locuiască tot timpul, încât eu sunt în stare să fac totul ca să-și vadă visul realizat. Interesant și original. Da. Felicitări pentru idee și să vă ajute Dumnezeu. Maica Domnului, mulțumesc. Alo? Alo, Costică? Da. Aici Mitică. Da. Ți-am dat telefon la birou ca să te felicit. Da. Ai vorbit minunat azi dimineață la radio. Ți-a plăcut? Cum să nu? Mai bine în timpul ăsta făceai gargară. Mi-ai pus-o pe soacră mea în cap.
Uite ce în stare prietenul tău să facă pentru soacră sa, zice. Dar nu ești capabil nici măcar să-mi iei un bilet la Ocnele Mari. Și a început să țipe ca sărit și fisa. Nevastă ta? Nu, fisa de la telefon, că vorbea din stradă. Alo? Da. Bravo! Uite cui dă Dumnezeu 1.000.000. Puh! Alo? Alo? Costi, bă, e-te ca închis. Ai venit, iubitule! Vai. Am venit, nevestică, am venit, mama dragă. Ai fost colosal. Da. Să știi că te-am auzit la radio. Da? Da, cred că i-ai făcut mamei o mare bucurie dacă te-a auzit. Bă, da, îmi pare, n-a auzit? Da? Nu știu că a plecat dimineața la tanti Aglaia să facă majunul. Deci cine o mai fi acum? Ia vezi, dragă, cine? Ia vezi. Mami, uite! Soacră mea? Da, eu sunt. Să rămână, mămică, și bine ai... Lasă bazmele. Ai venit? Zi, asta-mi dorești tu mie. Bine ai venit, mamă. O căsuță frumoasă. Da, mamă. Cât mai departe de aici. Da. În creierul munților. Da, acolo la aer curat, mamă. Uite la mama dracului. Mamă. No, nu-ți sunt mamă. Fiul meu nu e în stare de o mărșăvie ca asta. Mamă, stai că ne-am... Zi, vrei să mă expediezi de aici într-o văgăună, fără tren și fără telefon? Da, mamă, soacră, dă-mi voie să... Privata în fundul grădinii? Păi știu că... Ăsta nu e dar. Darul tău știu care ai vrea să fie. Mamă, soacră. O cămăruță 2 pe 1 la demison cu lumină de la candelă. Așa e, Costică? Așa e, mama? Da. Acum înțeleg eu jocul tău, ingratule. Nu e adevărat. Mă lași în pace. Mami, stai, dă-mi voie. Mama, dragă. Dă-mi voie să-ți explic. Poltronule! Și-ai spus gândul ăsta ticălos în gură mare la radio. Mamă, dar eu n-am vrut să... Avem nevoie de milionul tău. Da. Vulpe și reată ce ești. În casa domnului Costică Ionescu, după cum ați auzit, a avut loc o spargere. Accidentatul este în afară de orice pericol. Atacatorii sunt reținuți. De acum înainte și-l menajează. De-aia n-are vulpea coadă. Cine m-a pus să dau interviu la radio? Ceasul rău. Firai tu să fii ceasornic, că prea mi te ții statornic, salți în hăra ta rotundă și bați pasul pe secundă. Toată ziua te învârtești și pe noi ne îmbătrânești. Nevastă mea este ca ceasul. Punctuală? Nu, toată ziua țăcăne. Tic-tic-a-ta, tic-tic-a-ta, tic-tica-tica-tica-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-ta, tic-tica-tica-tica-ta. Mamă! Tuții, unde te duci? Să-mi iau un ceas, Nuții. Un ceas? Da, doctorul mi-a prescris un medicament la 2 ceasuri o pastilă și eu n-am decât un ceas. Firai tu să fii morișcă și cu limbile ce-ți mișcă mestești timpul în prostie cu atâta lăcomie și nu pleci după un minut, nu-ți pasă că l-ai pierdut. Fănică, ai un ceas liber? Nu, al nevestii mie l-a reparat și pe al meu îl poartă soacră mea. Tată! Firai tu să fii cu tine, te ții mândră că ești vie, dar când arcul îți plesnește, rămâi mută ca un pește. Și cum ți l-am pus la loc, iar te învârți ca proasta în joc.
Tic-tic-a-tac, tic-tic-a-tac, tic-tic-a-tac. Și mamă și tată. Am un ceas de muzeu, o antichitate, ceva teribil. Ce face? De fiecare dată când e ora exactă, se deschide o ușiță, ies doi sclavi care duc într-o litieră un patrician roman. Acesta își dă seama că a întârziat, se răstește la sclavi care încep să fugă. Dar după ce își dă seama patricianul că a întârziat? Se uită la ceasul de mână. Vrei să-mi spune și mie cât e ceasul? Da, dar văd că ai ceas, domnișoară. Am, dar îl menajez și eu cât pot. Ceasul, cât e ceasul, întrebă. Ceasul, cât e ceasul. Ce ceas superb! De aur. De aur? Da. Este asigurat? Absolut, pornește numai când îi tragi piedica. Nu te supăra, ceasul dumitale merge bine? Nu, șchioapă-te de stângul. Aveți un ceas? Am. Vrei să-mi spuneți și mie cât e? Cât e ce? Cât e ceasul? Măricel. Stelică, Da, îngerașule. ai vrea tu să mă vezi îngeraș? Spune-mi, când ai fost în Polonia, în delegația aia, n-a fost și Georgică? Georgică, parc. Cum parcă? Ce erați așa de mulți? Ai spus că erați numai 3. Ce, nu vă vedeați între voi? Ba da, dar nu ne vedeam cu ochi buni. De ce? Fiindcă toți purtăm ochelari, dar găinușa mea... Fără găinușă, că mă mănâncă vulpea. Vreau să-i dau un telefon. Vulpii? Nu, lui Georgică. Da, lasă-mă în pace, dragă. O fi având și el treburile lui, Uite, vezi, mă tem că din cauza treburilor astea, ale lui și ale tale, Daia... Daia ce? Daia n-are vulpea coadă și vreau să aflu. Ce? Hei, fii atent, ce fel de vânător ești? Nu vezi că ții pușca îndreptată spre mine? De unde știi ce vreau eu să ochesc? Uite vânătorul, uite vânătorul. Stai! Nu trage! De ce? E undița mea și trag de ea când vreau. Astăzi e duminică, mi-am cumpărat-o undiță și chiar în zori pornim la pescuit. Am fost ieri la o partidă de pescuit. Și cum s-a terminat? În coadă de pește. Hai, dă-te jos, dă-te... Păi, ce să fac, mă, băiete, să nu te mai prind în mărul meu? Să culești, nene! Vecine! Da, vecine! Copilașul dumitale înțelege tot ce-i spui? Bineînțeles, absolut tot. Atunci te rog să-i spui că dacă mai aruncă mucurile de țigări aprinse pe balconul meu, îi rup urechile. Fumer cigare, ah que c'est bon. N-am împușcat nimic, dar a fost o vânătoare extraordinară. Fraților, am văzut picături de sânge prin pădure. E cineva dintre voi rănit? Nu! Toți câinii sunt aici? Da! Atunci felicitați-mă, înseamnă că am rănit o vulpe. Da, ea n-are vulpea coadă. Avar! Nu vă supărați! Da, mă rog! Cum pot ajunge la spitalul de ortopedie? Trecând strada pe aici. Mulțumesc! N-aveți pentru ce. Bună ziua! Vă rog să prezentați actele la control. Bună, cu plăcere. Știți de ce v-am oprit, nu? Nu.
Cu ce viteză trebuie să circulați în localitate? Aoleu, păi lucrul ăsta îl știu chiar și copiii, chiar și cei repetenți. Cu 60. Haide. Înseamnă că aveam 70. Exact, de unde știți? De formație profesională. Sunt chelnar. Acum m-am privatizat, dar am rămas cu obiceiul. Adaug 10 în plus. 10? 10 la ce-o fi. Lei, kilograme, kilometri... Serios? Da, serios. Mi-a intrat în sânge. Asta mi se pare și mie. Ce? Că v-a intrat în sânge. Obișnuința? Nu. Altceva, dar nu e vorba numai de 10 km. Îmi pare rău, mai mult de 10 nu pun niciodată. Adaug, recunosc, dar decent. Sunt un om de bun simț în consens cu clientela, mă înțelegeți? Ați trecut pe lângă un semn de limitare a vitezei. De ce n-ați redus accelerația? Să mă uit la semne? Acum când religia și-a căpătat locul bine meritat, eu nu fac chip cioplit, domnule. Eu sunt ortodox. Reduc viteza doar atunci când văd icoana, argentul de circulație. În semn de respect reciproc, mă înțelegeți? Bine, ați mers cu 70 la oră, în timp ce indicatorul limitează viteza la 30 pe oră. De ce contează? Acum e democrație, domnule polițist. Mergem și noi mai leje, nu încorsetați de legi ca pe vremea ăluia de se scrie cu literă mică. Legile sunt legi. Așa e. Duraflex, Setaflex, ai? Dumneata conduci sub influența alcoolului. Eu? Da. Alcoolul conduce sub influența mea? Vă rog să coborâți din mașină. Bine, dar terminăm repede, domnule polițist. Vă rog. Vai de mine, ce bine vă stă uniformul asta nouă, extraordinar. Ce mai? Parcă ați fi policeman de la New York. Domnule, fiți amabili. Vă invit la colțișorul meu privatizat, la CC. La CC? Da. Cafeaua colozală, așa îi zice. Modest, intim, plăcut. Trebuie să suflați. Vai de mine! Eu să suflu? Da. Mormânt? Nu știe nimeni? Nu, în fiolă. Pe răspunderea dumitare eu nu risc. Ce? Păi dacă sărim în aer. Hai, vă rog. Bine, mă rog. Poftim. Mi-am dat suflarea. Aoleu, e verde. E verde? Da. Mi-ai dat liber, poți să plec. Să treci. Te sărut numai bine. Alo, actele sunt la mine. Domnule polițist, fratele meu mai mic a născut azi. Da? Da. Am fost cu el la spital. Am strigat de jos în sus la o cucoare. Cucoare! Ia vezi, fratele meu ce a născut, băiat sau fată? Ea s-a dus să vadă sexul, s-a întors și a strigat de jos în sus. Adică nu de sus în jos. Da, de sus. Așa. Băiat, de 4 kg și 100. Aici gramajul e sigur. Nu se umblă la el pentru nimic în lume, mă înțelegi? Da. Vă închipuiți ce bucurie. Am băut și noi ceva și pe urmă am plecat. Da, și fratele unde e? A rămas. Da? Sub masă. Trebuie să lăsați mașina aici. O las. Știi ea drumul, vine în sigură. Ați mai avut suspendat permis? Da, domnule polițist. Mi-a sărit un copac în față care n-a semnalizat corect și n-a venit nici ochi de pisică al dracului. Și bine, dați-mi cheile de la mașină să vă duc acasă. Nu acasă, fugi de aici. Bonjour. Să rămână. Demnișor, eu vin pe jos. Da, mă. Ați fost cu doamna? Da, am scos-o la lumină. Sunteți soția dânsului? Dacă eram soția lui, mă mai ducea la 2 cocoși? Actele și soția legală le păstrez cu grijă acasă. Eu țin la lucrurile de valoare, nu polițist. Da, ce să mai lungim e clar. Permisul rămâne la mine și vă întocmesc și actele. Cum așa? Pe democrația asta am rețit permisul și îmi faci dosar? 2 pedepse pentru abatere minoră? Vă rog. Nu ești polițist, domnule. Ești un milițian învechit. Și eu care te vedeam la New York, la Buldana să te găsesc, la intersecția cu drumul comunal 206. Tu mai ții minte când a plouat ultima oară? Cum să nu? Că mi-am uitat umbrela acasă. Ploaia dansa împreună cu noi. Deci nu știi ce mult îmi place să alerg când plouă. De ce? Cum de ce? Ca să nu mă ude. Doctore, când barometrul meu arată ploaie, mă dor rău de tot.
toate romatismele. Uite, și acum am o criză îngrozitoare de 2 săptămâni. Bine, da, de 2 săptămâni n-a plouat și timpul probabil se anunță frumos încă 10 zile de acum înainte. Da, dar barometrul meu e stricat. De 2 săptămâni s-a blocat la ploaie torențială. Luați umbrela aceasta, vă rugăm, ultima creație, cu dublă funcționalitate. Interesant, cum adică? Simplu, când plouă, stă deschisă. Când e timp frumos, stă închisă. E multă vreme de când ploaia ne-a îndrăgit. Asta ploaia? Nu, merge. Doctore, nu știu ce să fac. Atunci când plouă, parcă mă ține ceva. N-am curajul să ies din casă. De ce? Mi-am pierdut umbrela. Umbrela aceasta este rezistentă? Vai de mine, poate să plouă torențial, că... Nu, la ploaie mă gândesc. Da? E vorba de un câine. Întotdeauna am visat să merg prin ploaie alături de fata pe care o iubesc. Și acum iată-ți visul împlinit. Numai în parte. Cum adică? Într-adevăr, plouă. Ultima mea schiță umoristică am scris-o pe o ploaie torențială. Cum ți se pare? Apă de ploaie. Apă de ploaie. Pic. Și vulpea, cu sau fără coadă, are micile ei povestioare vechi de când ploaia torențială a lui Tata Noe. Povestioare ce au ajuns până în vremea noastră, cei drept unele puțin modificate. Vai, corbule, ce superb ești pe creacă! Ce măreț stai acolo în pom! Parcă ai fi un cântăreț de operă. Ce Placido Domingo, ce Pavarotti, ce ții în gură? O bucată de cașcaval? Oh, nu se poate! Pliscul tău care e în stare să scoate sunete mai divine decât privighetoarea, să fie blocat de o bucată de cașcaval? De unde l-ai fi găsit? Nu știu. Hai, desfată-mi inima, cântă-mi ceva. Și nu numai mie, întregii suflări din pădure care așteaptă nerăbdătoare cașcavalul, ăsta, glasul, maestria de neîntrecut, vraja vocii tale divine. Vulpițo, lasă-l în pace. Ce vrei, mama? Te obosești degeaba, fata mami. Poate se prinde și scapă cașcavalul. Ce crezi, cunoaște povestea? Nu știu, dar îți răcești gura de pomană. Am încercat și eu. Și? Nu ține. Astăzi, cine apucă o bucată de cașcaval, nu-i mai dă drumul. Devine surdomut. Bade, ce ai în căruță? Pește. Auzi, fii atent, vezi că ți s-a suit o vulpe hoață în căruță și o să-ți dea jos tot peștele să-l mănânce. Nu poate. De ce? De 3 ori. Odată că peștele este stavrid oceanic congelat bognă, îl duc în sat la magazin. 2. E împachetat și numai un calup e greu că de-abia îl ridică 4 oameni. Și 3. Vulpea e moartă. Am pușcat-o Vasile Pădurarul. Mi-a dat-o să o duc acasă. Păi de ce nu spui așa, moșule, de la început? Vezi, de-aia n-are... Știu, vulpea coadă. Asta are. Vulpiță mică, hai vino și mănâncă de la mine din vie câțiva struguri. Nu vin, nene paznicule. Ai, vulpițo dragă, hai că te las, nu zic nimic. Nu vreau, că nu sunt bun. Cum? Cum nu sunt bun? Uite așa, nu sunt bun. De unde știi? Că știe toată lumea. De-aia au refuzat să o iedezi la export.
sunt acri. Greu se coc strugurii, e drum lung, copți să știi. Când n-ajungi sau e prea greu, atunci spui așa mereu. Greu se coc strugurii. Când în zori te-ai trezit și ai mult de muncit până să te vezi scăpat și de griji înstrăinat, greu se coc strugurii. Nu știu cine a spus, via era sus, vulpea n-ajungea strugurii din ea. Și atunci ce să vezi, să auzi și să nu crezi, spunea atunci vulpea că strugurii-s verzi. Ești student anul întâi, crezi că toate le știi, însă vezi că nu-i așa, cartea parcă e mai grea. Greu se coc strugurii, greu se coc strugurii, greu se coc Georgica. Da, dragă. Georgica, bine că te-am întâlnit. La tine veneam. Ce? De ce ești așa disperat? Maricica. Aoleu, ce cu Maricica? Cu ea nu-i nimic, cu mine e grav. Maricica a devenit bănuitoare. Adică? Cred că vrea să te întrebe ceva și tu trebuie neapărat să răspunzi altceva. Omule, fii mai explicit, dragă, ce? Vulpea. Care vulpe? Vulpea, care i-am luat-o din Polonia, nu are coadă. Dar de unde? De ce n-am luat și eu una? Asta Cum ai tu, încă n-ai dat-o nevestiti. Da, așa e, da. Aștept ziua ei, care e marți. Da, ei coada. Nevestii-mi? Nu, vulpii. De ce? Pentru că eu i-am tăiat-o. Și ce ai făcut cu ea? O căciuliță pentru o vulpiță. Te înțeleg. Și cum să te ajut? Păi nu ți-am spus, tăindu-i coada, o vinzi bine. Tu știi că noi am făcut sacrificii ca să le luăm. Ne-am reținut de la multe idei. Nici măcar nu ne-am dus la un spectacol de striptease, după care ne-a lăsat gura apa. Le-am luat chipurile de la preț redus. Bine, bătrâne, bine, așa voi face. Mai ales când scos și eu banii pe ea, nu? E o idee. Lasă, fii fără grijește. Știu eu ce spun, drag. Fii atent pe unde mergi, respectă regulile. Vrei să dau cu gazul în tine? Ce bine e să ai număr mic. Când ai număr mic, intri peste tot, nu ții cont de nimic. Zburzi, pasărea cerului, treci pe unde vrei și pe unde nu vrei. Ai număr mic, tot se dau la o parte. Treci nonșalant pe lângă polițist, indiferent dacă ai respectat sau nu culoarea semaforului. Ridici mâna și el te salută amabil. Salut, salut! Ai număr mic și asta deschide orice poartă, orice portiță, orice ușă, chiar și de magazin pe valută. Nu mai zici, Sesam, deschide-te, nu! Se deschide singur dacă ai număr mic. A rămas așa prin tradiție, dacă ai număr mic e ceva cu totul altfel. Poți să mergi cât de repede vrei, nu-ți zice nimeni nimic. Cu număr mic ești curajos, știi bine că nu oricine are număr mic și asta îți dă aripi. Te oprești la fata de la legume sau de la spray-uri. Ea se uită întâi la număr și dacă te vede că ai număr mic, imediat vede că are și ea ce-ți trebuie. Numărul mic este ca un simbol al statorniciei, al așezării, al stabilității. Se ciocnesc doi pe stradă, întâmplător. Blegule, căscatule, scandal. Cel care împarte dreptatea întâi se uită la număr. Dacă ai număr mic, ești nevinovat. Reclama Torsion. Cu număr mic, orice vrei poți.
fugi, aleargă. Numărul mic e făcut ca să câștigi, chiar fără Adidas Torsion. Înainte era bine când trăiai pe picior mare, acum nu. O duci mai bine când ai număr mic. Și ce greu se obține. Da, dacă ai număr mic, altă viață. E frumos și nobil să ai la pantof număr mic. Da, la pantof. Fiindcă despre pantof vorbeam. Dar despre ce altceva credeți? Aud? Ei, n-auzi? Ei, 1B143 trage pe dreapta. Alo, n-auzi? Ei, 1B143 trage pe dreapta. Nu știu ce am. Sunt întoarsă pe dos. Fii serioasă, dragă, n-ai nimic. Așa ești de obicei. Tu n-ai fost niciodată pe față. Când ai sănătate, nu ai nevoie de bani. Da, dar și sănătatea fără bani e boală curată. Bună ziua! Bună ziua! Aveți butoaie? Încercați alături, la Diogene. Ionescule, câte degete am la o mână? 5. Dar la 2 mâini? 10. Dar la 3 mâini câte am? Nu vă supărați. Nu vă supărați. Pescuiți de mult pe balta asta? De ieri dimineață. Oh, și este pește? Asta vreau să aflu și eu. Gigel, ce fel de substantiv e cuvântul cui? Ascuțit. Băi, ce înghesuială în tramvaiul ăsta, dragă. Da, dragă, bă, și uite, bă, ăsta de lângă mine. Domnule, îmi strici coafiura, nu poți pune mâna în altă parte? Ba da, dar nu îndrăznesc. Ce citești așa de concentrat în ziarul ăla? E ceva interesant? Ne, horoscopul. Da. Tu de ce nu studiezi, dragă, horoscopul? Ce să studiez? Horoscopul. Ce uite în ziar de date precise zilnice asupra fiecărei zodii. Oricare-i zodia ta? Racu, parcă, nu? Da, exact. Eu merg înainte ca racu. Asta e zodia mea. Nu zice așa, nu zice așa. Uite, fiecare zodie în horoscop are și zile bune și zile rele. Lasă-mă, dragă, cu prostiile tale. Ne vrei să întârzi la servicii? Asta e bună. Ia să vedem noi ce scrie în ziar. Așa. Zodia racului. O zi bună pentru a începe lucruri noi. Vă impuneți în discuții, certându-vă ieșiți deasupra. Orice afacere trebuie încercată, cât de mică obțineți câștig sigur. Da. O nouă aventură romantică se înfiripă. Insistați. Ai grijă, Fane, cum insiști. Ai grijă. Aveți succes la litera M. Iauzi. Cu superiorul, fiți dur. Cu superiorul? Da, azi acceptă orice. Ideile dumneavoastră vor fi bine primite. Atmosfera în familie este armonioasă. Scrie bine, dragă. Interesant. Păi vezi. Foarte interesant. Numai că, uite, eu întârzi la servici. Am zburat. Pa! Aoleu, încet mergea autobuzul ăsta, parcă-i melc. Și zicea horoscopul? Certându-vă. Ia să încerc eu. Domnule șofer, asta e căruța? Ce-ți veni, nene? Păi mână, domne, mai repede. Lasă-mă, nene, să-mi fac meserie. Chiar așa, zău, ce ai? S-a sculat cu fața în jos. Ce v-a băgat unde nu vă fierbe oala? Ce-i asta? Ia uzi-o, obraznicul. Te iei de bietul om așa, tamnesam, și tot tu faci gălăgie. Dacă nu-ți place în autobuz, dă-te jos. Așa e. Vieții șoferi, de-aia fac grevă, că e câte un capsoman d-ăsta. Jos capsomanul! Jos capsomanul, jos! Dă-te jos de bună voie. Oprește, nene, n-auzi? Nu avem nevoie în autobuz de scandalagie. Și
Sigur că da, așa este. Rușine, om bătrân! Jos, jos! Dă-te jos, haide! Hai, nu mai sta! Nu te prânzi, domnule, nu, cobor singur. Hei, asta e. Ia uite, domnule, asta îmi trebuie. Noroc că nu mai am mult. Horoscopul tău de nevastă, certându-vă, ieșiți deasupra. Am ieșit din autobuz. Sărmâna Mimi. Bună! O nouă aventură romantică se înfiripă. Insistați, aveți succes la litera M. Mimi. A zis ceva? Mimi, îmi dai voie să-ți sărut mânuța? Vai, domnul Fane, dacă insistați... Insist. Șobrăjorul. Nene Fane. Insist. Oh. Și gurița. Ah. Insistați. Măgarule, na! Nu mai insist. Neața! Bună ziua! Bonjour la toată lumea! Noroc! Fraților, a băgat bere la colț. Bun ar fi la ora prânzului o bere. Ar fi, dar cine se duce să stea la coadă, să care, nu? Orice afacere trebuie încercată. Obțineți câștig sigur. Dați 20 de lei pe sticlă? Da. Vă convine? Da. Mă duc eu. Ai venit, Fane? Venit. Ai luat? Luat. Unde? Cum? Unde? Nu mai e. Cum? Bine, am băgat în sacoșe 20 de sticle, am plecat și când am ajuns aici s-a rupt plasa. Toate sticlele s-au spart, au făcut și explozie. Dar s-au dus naibă și bani și câștig și pantaloni. Ia uitați-vă. Fane? Da. La domnul director. Imediat. Superiorul fiți dur. Azi acceptă orice. Ideile dumneavoastră vor fi bine primite. Fane, să trăiești. Uite de ce te-am chemat. Bună ziua. Mai întâi vreau să vă spun eu câteva cuvinte. Ce să... Mă rog, poftim. Nu se... Dumneavoastră aveți în general un comportament care lasă de dorit. Ce? Mi se pare că întrețineți o distanță mult prea mică între dumneavoastră și subaltern. Cel puțin în ceea ce o privește pe secretara Jenny. Nu, Fane. Acolo lucrurile au ajuns la limita maximă a minimalității. A băgat de seamă toată lumea. Fane, Fane, domnul Fane, vă rog. Bine, scuză-mă. Mă rog, pe urmă, dumneavoastră faceți așa niște gafe profesionale, de-a dreptul scandaloase. Ce faceți? Ce ați auzit? Să vă dau și niște idei. Nu clocesc ouăle altuia. Care ouă? Ce ouă? Gata, ai dreptate. Distanța dintre mine și subaltern este prea mică. O voi mări începând cu data. Dați-mi voie. De mâine pleci la Buburuzeni. Detașat, 2 luni. Du-te la contabil să-ți facă formele. Domnul director. Ieși. Bine, dar... Apară! Ai venit, iepuraș. Mai nenorocit, femeie. Ce-ai, dragă? Păi ce să am? Atmosferă de familie armonioasă. Mă vine să stau cu un scaun în cap. M-am luat după horoscopul tău și uite unde am ajuns. Unde? La Buburuzeni. Cum? Cu trăirul. Eu, om cinstit, serios, cred tot ce scrie în ziare. Nu fac reclamație, cer despăgubiri, dau în judecată horoscopul. În primul rând, tu nu mai ești tânăr. Ai 50 de ani. Da, ce? 2. Nu ești liber, ești însurat. Și 3. Horoscopul pe care ți l-am citit era horoscopul de ieri. A apărut în ziarul de alaltăieri. Horoscopul de azi este în ziarul de ieri, care a venit azi. Că suntem abonați și vine cu o zi întârziere. Și horoscopul pentru azi cum e? Tot ca cel de ieri, numai că pe invers. Cum? Exact viceversa. Apă.
ritmurile acestea sunt foarte plăcute. Dar nu la bloc, să-ți bată vecinul cu coada măturii în tavan. Nu, în aer liber, la iarbă verde, dintre copaci bătrâni. Nu mai auzi pe nimeni că strigă: unde vă treziți, în pădure? Da, e bine la iarbă verde. Tinerii cu ritmurile lor, iar cei mai înaintați cu plantele medicinale. Am fost ieri pe munte și într-o pajiște am găsit traista ciobanului. Pe semne că și-a uitat-o acolo, săracul. Bună ziua! Ziua. Aveți ciuboțica cucului? Ce număr? Draga mea, la servici telefonul mă exasperează. Este insuportabil toată ziua. Țăr de fiecare dată când vin acasă. Pentru ca să mă calmez, trebuie să beau un ceai. De care? De sunătoare. Știi? Margareta are un fiu. Da? Cum îl cheamă? Mușețel. Eu în fiecare dimineață beau un ceai de coada șoricelului. Ai găsit la farmacie? Nu, îmi aduce pisica. Pisicuță, pis, nu-i să ajung să fie un vis. Vreau aia să te am și să-ți cânt cum îți cântam. Pisicuță, pis. Pisicuță, pis, patapie, te-am visat, oh yeah. Azi noapte vis, manuel. Te spălai, te prietenai, fustă și îți spuneai. Pisicuță, pis, patapie. Pisicuță, pis, te-am visat, azi noapte-n vis. Te spălam, te pieptăram, unde roșie-ți legam. Pisicuță, pis. Ionel. Da, vă rog, domnișoară. Dă-mi un exemplu de animal foarte avântat. Elanul. Mie îmi plac la nebunie cărțile de călătorii. Găsesc la dumneavoastră o carte cu multe călătorii? Cum să nu? Mersul trenurilor. Gigel, uite, formulează-mi o frază în care să apară o sancțiune. Da, domnișoară. Pentru faptul că a dat laptele în foc, oala neatentă a fost luată de urechi. Mitică, m-ai înșelat. Nemernicule! Eu? Ce-ți vine, dragă? De unde... Taci! Nu vezi copilul nostru cât de mult seamănă cu prietena mea, Fifi? Vasilică, dă-mi exemplu de ceva care îl ridică, îl înalță pe om. Liftul. Alo! Închide ușa la lift! Alo? Bună, Georgica, sunt eu, Maricica. Da, te-am recunoscut, să rămâna. Georgica, te rog mult, fii sincer cu mine și spune-mi adevărul. Da, dragă, ce este? Ai fost împreună cu bărbatul meu. Spune-mi, vulpile pe care le-ați luat din Polonia, le-ați luat fără coadă? Nu era nicio coadă. Dacă erau două persoane înaintea noastră, aveau destule, mamă, se poate. M-am liniștit, deci de-aia n-are vulpea coadă. Mă, și totuși... De ce n-are vulpea coadă? Întrebare recondiționată și readaptată pe aici pe acolo în punctele esențiale de Constantin Țărnescu și Alexandru Darian.
Au participat în diferite ipostaze, unele deloc dorite. Rodica Sanda Țuțuianu, Coca Enescu, Paula Rădulescu, Adriana Trandafir, împreună cu Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, Horia Șerbănescu, Ștefan Bănică, Cornel Vulpe, Radu Zaharescu, Gheorghe Oprina, Nae Lăzărescu, Florin Tănase, Mihai Stoenescu și Dem Rădulescu. Uși, motoare, sfărăituri, frâne, cotcodăceli, fluiere și alte scârțieli au căutat și au găsit George Marcu și Vasile Manda. De ce n-are vulpea coadă? Întrebare cu multe răspunsuri muzicale oferite de Ion Barta. Post-audio restant. Vulpea despre care s-a vorbit se poate vedea zilnic între ore 8 și 12 la gâtul doamnei Maricica Popândău. E foarte frumoasă. Vulpea are un singur cusur. N-are coadă. Ce mai așteptați? Coda!